Aceasta este cea mai bună plăcintă din lume, crocantă la exterior, cremoasă și aromată la interior. O pregătim în timp record cu foarte puține ingrediente și este atât de gustoasă încât toți cei care au încercat-o ne-au cerut rețeta. Ne apucăm de treabă? Ungem o tavă de cuptor cu un topit și întindem 2 foi subțiri de plăcintă pe toată suprafața acesteia. Presărăm din nou unt, apoi luăm o altă foaie, o stropim cu unt, o strângem ca pe un evantai și o punem în tavă. Repetăm același proces cu toate foile rămase. Încercăm să le aranjăm astfel încât să fie cât mai înalte și ușor răsfirate. Adăugăm untul rămas și băgăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de 12-15 minute. Între timp, pregătim crema. Amestecăm cu untel toate ingredientele într-un bol mai măricel. Punem toată compoziția pe întreaga suprafață a plăcintei și băgăm din nou la cuptor pentru încă 20 de minute sau până când prăjitura este gata. O lăsăm să se răcească complet și apoi punem zahăr pudră și scorțișoară după gust pe deasupra. Și este gata de servit. Rezultatul, o bunătate de plăcintă la care nu ai cum să te abții. Urmăriți Cosințenele Gătesc pentru mai multe delicii.